în partea aia. Uite, vin în partea asta, să mai interesă. Mai mișcă-te. Uite, uite, uite. Mai mișcă. Înălțăm! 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 Oare Teodor a urcat pe... la Londra? Uite acolo catedrala. Ăsta nu știu ce-o fi, un hotel mare. Ibis. Munți în spate. Malaga. Suntem la Malaga, ziua lui Margot. Suntem la înălțime, mare Și am înălțime. urcat la mare înălțime. Iată aici este portul jos. Vedeți? Portul și aici este o zonă de agrement frumoasă. Marea Mediterană se vede în larg. Iată aici vapoare. Suntem, Dacă ne ține un timp sus acolo. iată aici, Deci dacă n-am ținut bulevarde apus de soare la Malaga, Mediterana. Uite și pe Margot, te treci la 6 euro. 6 euro. Uite, este Malaga. În direcția asta se vede. N-ai rău din meu. Suntem acum în punctul culminant. Da. Dacă îți spun, uite, că începem să coborăm. Da, n-am puțin. Spune-ți că- Mă vreau, da. Da, uite catedrala frumos acolo, se vede cetatea sus pe deal. Atunci să mă pun cu casa. În cazul ăsta. Uite, aici, în zona asta. Uite aici e frumos. Vezi? Ceva frumos în spate. Cred că nu am, acum suntem la punctul culminant, uite. Acum începem să coborâm, Margot. Așa, coborâm. Iată. Dacă coboară și tu cu fața. Eu cobor ca milițienii cu spatele. Uite acolo, acum e partea aia. Se vede de altă Partea aia, parte. da, se vede. Apusul, munții, marea, Bulevardul de Avenida. portul, Malaga, intrarea în port. Cum se cheamă la Mario Lopez? Mario Lopez, farul din Malaga, iată acolo este farul din Malaga, din Malaga, așa se spune. Și asta este, Cum se cheamă chestia aia? nu știu, Nu-i vaporgerul, e altceva. Uite de Mario Lopez. Cum se cheamă? Nu am lapsus. Mario Lopez, Dar cum se cheamă? șlep. Slap? Nu știi cum, acolo să-l construiești, le ridica sus și să construiești. Embarcațiunea aia. Uite la cum la face curs a pie. Jogging. Iată acum. Mai bine. Șui. Îți place? Da, bă, da. Îmi și mie așa, ca să iau și tu. Stai, că nu-l opri. Nu opresc. Hai. Uite, gelul vrea să fie pozat. Mișcă-te, gelule, fă un tur așa de cabină. Nu să faci figuri, să te rotești. Gel e foarte satisfăcut, că este cel mai înalt. Uite ce frumos de tehnică acolo. Oare ne mai dați nouă dată sau pe ea nu e coborât sau? Aiurea. Nu știu. Sau noi suntem primii? Ceilalți unde sunt? Uite, sunt aici. Cucu! Uite, asta a fost tot. Cucu! Mai numna. Da, am meritat. Am meritat. Ia, bate din palme. Acum că am aterizat, bate din palme ca la... Ok, Dacă mai bravo. trage odată. Da? Da. Hai, du-te. Oprește ăla și începe altul ca să nu... De ce? Deci continuă, ne mai
dimineață nu tot tragem. Ah, încă o dată. Încă o dată. Cucu. Bou. Păzesc Nu mișcă palmiere. repede. Palmiere. Imaginea ia orice, când mișcă așa, se vede Încetinitor. mai bine. Da. O clădire galbenă. Acum gelul. Acum surf mud. Ne întoarcem înapoi să vedem ușurel farul din Malaga. Acum zona. Centrală, Și ne cocățăm catedrala, sus. plața de la Constituțion și cu Cale Duande. Cale Duande. Cale Duande. Acolo locuim noi. Numărul 6. Numărul 6. Acolo se vede Monsaca Adu. Și acolo vedem un acoperiș roșu. Dar tu știi că aici e deschisă? Ia. Păi să nu ne aducem gerul. Gerule, ia mâna de acolo. Nu fă pe... Ca să avem emergency, Iarăși emergency, suntem în punctul culminant. emergency. Extraordinar. Ma che bella immagine. Ce frumos vede sfințitul pe... Soare. Mie mi-e frică, Geru. De ce să-ți fie frică? Acum că sunt cu tine, nu mai vezi. Da, așa, acum e luminată, O siguranță. e luminată calea, strada, bulevardul. Interesant, e altfel. Mai deodată? Mario Lopez. Eu știu. Trebuie mai dau o dată. Îi spun că e ziua mea și nu mai deodată. Angemot. Dar dacă ne lasă aici până mai până ne blochează. Aș spune ceva, dar rămân întipărit. Mai bine tac. Și Așa, acum imaginezi. e o lumină lila. Nu știu de cine e dată. Soare de apus. Nu, și de becurile astea, LED-urile astea care... So, very interesting. Uite ce frumos circulă mașinile. Ai văzut, pentru 10 persoane au pornit roata. Dar cred că nici nu consumă prea mult. Cred că stau băieții și o învârt. Uite, poți filma acolo roțile, uite, vezi, ghidajele alea.